Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii noiembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care s-au născut cu soarele, ascendentul, dar și luna în balanță. Să vedem despre ce este vorba pentru voi dedicat, pentru că și luna noiembrie se anunță una foarte intensă. În primul rând, pe 4 noiembrie, Saturn, lordul karmei, își reia mersul direct în Pești, în casa voastră a 6-a. Saturn este arhetipul care ne ajută să ne maturizăm și să ne structurăm viețile. Este un arhetip care ne creează restricții atunci când baza pe care noi construim nu este una solidă. Ne dă atât cât credem că merităm și dacă noi credem că merităm. Peștii sunt arhetipul divinității, al infinitului, al imaginației, al iluziei, dar și al confuziei. Iar casa 6 vorbește despre sănătate, stare de bine, colegii de serviciu, rutina noastră de zi cu zi, animalele de companie, mentorii pe care îi pot găsi în această viață, dar și echilibru dintre casă și serviciu, sau cât timp petrec la serviciu față de cât timp petrec la mine acasă sau cât timp aloc vieții personale. Încă din martie, de când a retrogradat planeta Saturn aici, posibil să vă fi creat vouă destul de multe restricții sau să vă fi simțit voi cumva izolați. Pe de o parte să simțiți că nu aveți de ales, că sunteți prinși într-un cerc din care nu aveați scăpare. Să vă simțiți copleșiți în rutina voastră de zi cu zi și să aveți senzația că faceți în fiecare zi același lucru. Pe de cealaltă parte, Saturn v-a ținut aici, să spunem, restricționați pentru că este nevoie de stabilitate în viețile noastre. Pentru a putea trăi și pentru a avea resurse financiare, este necesar să facem drumuri, să avem o rutină organizată și să mergem la serviciu, indiferent care este acela pentru noi. Indiferent că ne deplasăm sau că lucrăm de acasă. Aici Saturn spune maturizează-te. Este important să fii atent la rutina ta pentru că îți scapă printre degete niște detalii. Ori nu te odihnești prea mult, ori rutina ta este complet dată peste cap. În acest context, regăsindu-se într-o casă a sănătății, se poate răsfrânge rutina ta asupra sănătății tale. Simplu fapt că poate nu ești organizat sau nu ești atent la micile detalii din viața ta îți poate afecta sănătatea. În această lună, Saturn vă restaurează controlul asupra acestei zone importante din viața voastră și vă spune: trebuie să fii mai atent, trebuie să ai o rutină mai sănătoasă, să ai grijă de sănătatea ta, să ai grijă de ceea ce mănânci, să fii mai ordonat și mai organizat. Pentru că aici se regăsește și Neptun, care este guvernatorul peștilor și care are tendința să spună: lasă că merge și așa, sau oricum merge treaba. Saturn va veni și va spune: nu merge oricum. Este important în primul rând să ai grijă de tine, pentru ca apoi să poți face tot ceea ce îți dorești. Pe 8 noiembrie, Venus, planeta iubirii și a banilor, intră în casa voastră întâi, în balanță, unde vă va da putere. Putere magnetică, putere de atracție, putere de seducție. Venus este o energie care atrage, iar balanța, voi sunteți semnul relațiilor. Puteți atrage în viața voastră acum o nouă iubire sau puteți să vă deschideți uși pe care înainte nu puteați sau de care înainte nici nu vă puteați apropia, pentru că Venus va aduce această încredere în voi înșivă. Venus este și strâns legată de stima de sine și strâns legată de planul financiar sau de proprietățile voastre. Poate vă vin idei la nivel financiar, poate vă vin idei legate de zona imobiliară, să faceți achiziții noi. În tot cazul, în această lună, Venus vă va reda frumusețea și strălucirea. Este bine să o folosiți înțelept. Veți fi foarte frumoși, plăcuți și atrăgători în ochii celorlalți, care vă vor căuta compania și pe care îi veți încânta prin simpla voastră prezență. Pe 10 noiembrie, Mercur, planeta intelectului și a gândirii, a comunicării și a comerțului, intră în casa voastră a 3-a, în semnul Săgetătorului. Aceasta este casa de drept a planetei Mercur, care vorbește despre cum gândim, cum vedem lucrurile, cum comunicăm și despre abilitățile noastre de comerciant, de negustor. Casa a 3-a are legătură cu toate aceste lucruri, dar și cu comunitatea din care fac parte, cu vecinii, cu familia extinsă, cu frații, surorile, verișorii, primari, unchii, mătușile,
Mai are legătură și cu comerțul, cu tranzacțiile comerciale, cu drumurile pe distanțe scurte, dar și cu studiile, cu tot ceea ce vreau să învăț acum și cu direcția în care vreau să mă specializez. Iar săgetătorul este profesorul, înțeleptul. Este cel care are legătură cu legea, este cel care are legătură cu străinătatea, cu tot ceea ce este dincolo de granița țării în care locuim sau cu studiile înalte. În acest context, aici Mercur va aduce vizibilitate în tot ceea ce am enumerat anterior. Fie apar pe radarul vostru informații sau chestiuni care au legătură cu vecinii sau cu familia voastră extinsă. Unii dintre voi veți dori să vă schimbați comunitatea sau poate dori să vă relocați. Vă vin idei despre noi achiziții de imobile, vă vin idei despre studii sau poate aveți foarte multe drumuri de făcut în chestiuni legale, mici sau în chestiuni legate de instituții ale statului. Mai departe, pe 13 noiembrie, avem parte de o frumoasă lună nouă în Scorpion, în casa a doua. Scorpionul este semnul profund al puterii, al regenerării, al vindecării și al transformării. Înseamnă moarte și renaștere. O lună nouă înseamnă noi intenții, planuri noi pentru viitor în ceea ce ține de casa a doua. Banii mei, cum mă simt, ce simt, sentimentele mele, stima mea de sine, iubirea. O nouă iubire poate apărea acum în viața noastră pentru care să încep să fac drumuri pe distanțe scurte, de la care să învăț. Prin această interacțiune și cu Venus în casa întâi în balanță, voi învăța. Această relație mă ajută să mă dezvolt profesional, spiritual, să evoluez. Pe de altă parte, la nivel financiar, aici o lună nouă vă poate aduce idei noi, planuri noi de afaceri, planuri noi despre cum să vă măriți, să vă creșteți voi veniturile în fiecare lună. Unii dintre voi veți dori să renunțați la ceea ce faceți acum și să vă găsiți o altă modalitate de a face banii voștri câștigați prin munca voastră directă. Iar pentru alții dintre voi pot însemna noi afaceri, noi clienți, noi idei de afaceri sau venituri în plus din alte resurse. Mergem mai departe și pe 22 Soarele se mută în Săgetător, pe 24 Marte se mută în Săgetător, în casa voastră a treia. Din nou, casa a treia, cea care vă pune pe drumuri, este activată. De suflu nou, de foarte multă energie, de foarte mult entuziasm, de pasiune și de foarte multă acțiune. Aici se regăsește Mercur, care va dansa în tandem cu Marte și cu Soarele. Într-o casă a studiilor, într-o casă a informației, într-o casă a comunicării, încep să comunic din ce în ce mai mult, cu din ce în ce mai mult entuziasm, cu din ce în ce mai multă pasiune cu cineva sau încep să fac drumuri multe pentru a rezolva ceva. Asta este o casă care are legătură cu planuri care pot fi realizate în următoarea perioadă, în viitorul apropiat. Aveți un câștig de cauză în comunitatea voastră, aveți un câștig de cauză legal care are legătură cu comunitatea voastră, cu vecinii, cu frații, cu surorile. Poate auziți că aceștia au vreo provocare și îi puteți ajuta. Pentru alții dintre voi, atenție la drumuri, atenție la mașină, la automobil, la transport. Soarele vine cu energie, soarele este viața însăși și voi vă veți simți energizați. Chiar dacă veți fi pe drumuri, veți fi încântați de rezultate, veți simți că ați rezolvat foarte multe lucruri în această lună. Și nu în ultimul rând, pe 27 noiembrie vom avea parte de o frumoasă lună plină în Gemeni, în casa voastră a noua. Casa Noua vorbește despre studii înalte, despre acte legislative, despre lege, despre chestiuni care au legătură cu a publica, despre chestiuni care au legătură cu extinderea peste granița țării în care trăiesc sau mă mut în străinătate, poate unii dintre voi reveniți din străinătate acasă sau vă interesează alte culturi. Este casa în care devenim din student profesor, în care învățăm ceva. Mai este și o casă spirituală, o casă care are legătură cu religia. O lună plină spune finalitate, detașare, încheiem un ciclu. Corectăm acțiunile din ultimele 6 luni. Aici ceva trebuie să plece pentru ca altceva să apară. Unii dintre voi ajungeți la o concluzie. Acte legate de rezidență în altă țară, acte legate de cetățenie în altă țară, pașaportul sau călătorii pe care le puteți face acum,
Sau vă răzgândiți, nu vreți să vă mai mutați unde voiați înainte pentru că ați descoperit între timp prin casa a 6-a că vă este bine în locația în care deja vă regăsiți. Pentru alții dintre voi puteți avea aici în sfârșit un verdict final sau în sfârșit soluționarea unui caz care a fost pe rol legat de lege foarte multe luni. Iar pentru alții dintre voi să știți că puteți începe o căutare a sinelui, o căutare a sufletului vostru pentru evoluție. Veți fi împinși de energie de la spate să căutați mai mult, să înțelegeți mai mult lumea din care facem parte. Eu vă doresc tuturor să aveți o lună minunată. Pentru voi, în mod deosebit, este o lună mai ușoară și să vă bucurați de ea, să fiți sănătoși. Să vedem acum ce ne spun și cărțile oracol pentru balanță noiembrie. Avem conjuncția, o uniune, două energii care se unesc, care se contopesc și întâlnire. Vedeți cu acea energie din Săgetător, în sfârșit vedeți roadele unei munci anterioare sau în sfârșit atingeți un rezultat, un ideal, ceva ce ați avut voi în minte devine realitate. Pentru alții dintre voi, începe să comunicați cu cineva. Puteți cunoaște pe cineva nou în viața voastră sau se reia o comunicare mai veche cu cineva din viața voastră, mai ales la nivel de familie, sau descoperiți niște informații din copilăria voastră care vă ajută în demersurile de acum. Scorpionul, care vorbește despre intensitate, transformare și vindecare, iar voi aveți luna nouă în Scorpion în casa a doua. Ceva nou se naște. Ceva vechi dispare și ceva nou se naște. O iubire nouă, o iubire spirituală, o iubire profundă. Unii dintre voi veți fi împinși de la spate să renunțați la o iubire veche pentru a face loc alteia noi. Iar pentru alții dintre voi, aici este potențial de parteneriat. Parteneriat la serviciu, parteneriate care să vă aducă vouă câștiguri imediate, parteneriate prin mentoratul cuiva cu Saturn în Pești în casa a 6-a care să vă ajute, să vă învețe, să vă ghideze în a vă face un plan financiar sustenabil și foarte bun pentru viitorul ce urmează. Mai departe, balanță, noiembrie, oboseală, provocări de sănătate, stres, detoxifiere, ceva ce se reduce, iritare și îngrijorare. Toate aceste lucruri v-au însoțit pe voi cel mai probabil din martie încoace, de când planeta Saturn a retrogradat. Iar acum Saturn vine și închide acest ciclu al stresului pentru voi. Este foarte necesar ca voi să deveniți conștienți de tot efortul pe care l-ați depus și de tot sacrificiul pe care voi l-ați depus, pentru că Pești înseamnă și sacrificiu. Am o idee în minte și am senzația că dacă nu fac așa sau dacă nu sacrific ceva, nu se întâmplă lucrurile sau nu merg într-o direcție foarte bună. Nu suntem noi atlas să ținem lumea în spate. Soarele, energia leului. Vedeți, veți avea energie de acum înainte să faceți lucrurile care înainte nu mergeau, pe care înainte nu le puteați face, să deschideți acele uși pe care înainte nici măcar nu le vedeați. Veți avea niște concluzii fericite în zona financiară, veți avea niște parteneriate fericite, puteți avea o creștere salarială, indiferent că lucrați pe cont propriu sau sunteți angajați. Este momentul să nu mai lucrați pe bani puțini sau să cereți o mărire. Pentru alții dintre voi, după o lungă perioadă poate de singurătate, intrați într-o uniune care este benefică. Și avem aici grădina, da? Pentru că acea casă nouă vorbește despre scena publică, despre lege, societatea, comunitatea din care fac parte, o audiență, petrecere, bucurie, întâlniri, evenimente, o întâlnire la care pot merge și pot cunoaște pe cineva și planuri noi de viitor. Foarte bună energia pentru voi. Pentru unii dintre voi se întâmplă ceva ce vă doriți de foarte mult timp. Aici avem numărul 20, judecata, poate aveți un proces care acum se finalizează, poate aveți o succesiune pe care acum o finalizați și aveți un câștig de cauză. Unii dintre voi vă recuperați niște daune din trecut, iar pentru alții dintre voi s-ar putea să fie vorba despre partaj și despre acum încep o viață nouă. Și aici avem, ce frumos, trifoiul,
semn de noroc, întâmplări foarte fericite, șanse peste șanse, evenimente, mă voi simți bucuros, în urma cărora mă voi simți bucuros, randevuri, încep o idilă cu cineva, noroc peste noroc, o recompensă, flirturi și o nouă aventură. Aventură în sensul bun, pentru că Scorpionul în casa voastră a doua, cu Saturn în Pești în casa a șasea, va spune în felul următor: nu voi mai depune un efort acolo unde nu este cazul, acolo unde nu simt că oamenii merită timpul meu, energia mea și atenția mea. Veți vedea că veți fi foarte pragmatici, că veți fi mai realiști și că dacă vă permiteți să iubiți de această dată sau dacă vă deschideți sufletul de această dată, veți avea parte de oameni cu care să fiți în rezonanță, care să aibă același sens și aceeași direcție în viață ca și voi. Să nu vă înșele practic așteptările. Să vedem cărțile de tarot ce ne spun pentru balanță noiembrie. În zona relațiilor, planul material și planul emoțional. Aici unii dintre voi, vedeți, aveți un cordon energetic către trecut cu cineva, în timp ce aici, în zona materială, aveți planuri de viitor sau vă puteți face planuri de viitor acum. La nivel de relații avem Scorpionul, cartea moartea, 2 de bâte și cavalerul de spade. Pentru cei care sunteți singuri, aici posibil în viața voastră să fie apărut cineva sau să apară în viitorul imediat apropiat, dar voi să aveți încă ceva conexiuni cu un partener din trecut sau să vă gândiți la o fostă relație și veți fi puși în fața unui fapt împlinit. Să alegeți dacă doriți să intrați într-o nouă relație, dacă doriți să dați o nouă șansă unui om pe care îl cunoașteți acum sau pe care l-ați cunoscut recent sau nu. Pentru unii dintre voi, atenție că s-ar putea să faceți comparații între cineva nou în viața voastră și cineva din trecutul vostru. Dar aici vi se spune: în trecutul vostru s-a dus, cineva nou care apare acum este bun pentru tine. Deci nu comparăm merele cu perele, chiar dacă din amândouă putem face dulceață gustoasă. Pentru cei care sunteți în relații deja, aveți aici de analiza niște lucruri, aveți de luat niște decizii importante, dar pentru care este important să nu fiți impulsivi, să nu luați deciziile rapid sau să nu acționați din instinct, ci mai degrabă să vă uitați la toată experiența voastră din trecut, pentru că văd că în relațiile voastre au fost și implicații financiare. Voi aveți Scorpionul în casa a doua, unde se va petrece luna nouă, iar aceasta poate fi Venus în casa întâi, care în acest moment vă dă vouă putere, vă dă vizibilitate, poate sunt la nivel de relații aici contractuale cu noi clienți, cu partenerii de afaceri. Pentru unii dintre voi. Pentru cei care sunteți căsătoriți, aici văd niște discuții mai aprinse care au loc în urma unor hotărâri pe care trebuie voi să le luați sau a unor evenimente cu care vă confruntați în acest moment și vi se spune că trebuie să lăsați un pic garda jos sau să nu vă implicați într-un conflict, să aplanați conflictul, să opriți aceste discuții pentru că nu vedeți cu mintea limpede în acest moment rezultatul și nici obiectiv. Pentru cei care sunteți în perioada de separare sau v-ați separat acum ceva timp de partenerii voștri, aici unuia dintre voi i-a rămas gândul la celălalt, dar este din mândrie, este din ego, este din înfrângere, este din neputință și cumva de câte ori vă gândiți la persoana respectivă, vă declanșează stres, vă declanșează nervi, vă declanșează o stare, dar fiți atenți că este de fapt rana de umilință din copilărie sau ce ați trăit voi acolo și este important în această lună să conștientizați și să închideți această idee, să închideți acest capitol din viața voastră cu trecutul, pentru că aici puteți cunoaște pe cineva nou cu care să încheiați un contract de căsătorie într-o relație foarte bună, foarte prosperă, foarte abundentă, printr-o șansă nebănuită să cunoașteți pe cineva nou. Iar pentru alții dintre voi aici, să știți că sunteți în separare și lucrurile par să rămână o perioadă așa, să nu puteți comunica, tocmai pentru că unul dintre voi sau amândoi trebuie să învățați o lecție karmică, trebuie să renunțați la ego, să transformați ceva aici. Iar pentru alții dintre voi vă veți
vindeca de o provocare anterioară, vă veți vindeca de această separare, vă veți vindeca de durerea care a rămas în urma separării, pentru că veți întâlni pe cineva nou. Aici este o zonă a strategiilor, aici este o idee, o analiză. Vă va șoca cineva, intră în viața voastră acum și vă surprinde, nu vă așteptați. Cei care sunteți singuri, ia să vedem, nebunul. Pentru toată lumea, nebunul. Puteți cunoaște pe cineva acum și va fi ceva ieșit din tipare, ieșit din modul în care voi ați face lucrurile în mod normal. Vi se cere să aveți un pic de încredere, pentru că dacă rămâneți în energia veche, așa cum vine, poate și pleca. Dar dacă vă schimbați voi un pic starea și sunteți mai optimiști, veți vedea lucrurile și mai roz, și mai înfloritoare și veți avea parte de o șansă foarte bună să intrați într-o relație cu cineva. Cei care sunteți în relații de căsătorie, vedeți aici aveți niște hotărâri de luat și unul dintre voi vrea, celălalt s-ar putea să ezite. Este un numitor comun la care puteți ajunge împreună, dar trebuie să analizați, să nu vă bazați, v-am spus, pe impuls, ci să stați la o masă, să judecați foarte limpede, să aveți un plan. Iar pentru cei care sunteți separați, vi se spune să o luați de la început, să mergeți către altă direcție, pentru că veți avea parte de o șansă colosală să cunoașteți o iubire profundă și spirituală. Iar pentru alții dintre voi, posibil să revină cineva în viața voastră, dar va fi strict decizia voastră cum veți face lucrurile. În funcție de judecata voastră, în funcție de gândurile voastre, se va putea desfășura această revenire. Avem puterea să influențăm chiar dacă nu credem. Se întorsese în altul preot, ne-a făcut cu mâna. Deci ceva stabil începe aici pentru voi sau încă nu v-ați hotărât ce vreți. Aveți timp în luna noiembrie. 6 de monede. Moartea spune ceva trebuie să plece și ceva trebuie să vină. Că nimic nu se pierde, totul se transformă. Cât dai, aia primești. Iar această lună noiembrie pentru voi va fi una pasională, să știți, pentru că Scorpionul are energie sexuală așa foarte pasională, foarte intensă. Puteți unii dintre voi, dacă vă hotărâți să renunțați la gândurile care vă izolează, la gândurile pesimiste pe care le aveți, ia uite, să începeți iubirea vieții voastre cu bucurie, cu pasiune și o nouă familie. Incredibil de frumoase cărțile. Vedeți, o nouă familie. Ce interesant! Cei care sunteți singuri, da, puteți cunoaște pe cineva acum, să înceapă de la o joacă de copii și să ajungeți într-o relație de lungă durată, stabilă. Nici nu vă imaginați cât de bine poate fi. Pentru cei care sunteți în relații deja stabile, unul dintre voi este impulsiv, celălalt dintre voi este orgolios și puternic și vreți să faceți lucrurile, însă prin vorbă bună veți rezolva planurile pe care le aveți acolo și deciziile pe care vreți să le luați. Este important să le faceți în familie. Achiziție pentru o nouă locuință sau să faceți ceva, să vă mutați din țară, să treburi de genul acesta și veți reuși, dar cu vorbă bună. Iar pentru cei care sunteți în separare, aici există ego, există mult orgoliu, aș vrea să mă împac cu X și cu Y, să îi arăt eu lui sau ei cât de valoros sunt. Este bine să renunțați la aceste lucruri. Dacă nu vi se aplică scenariul, atunci să știți că printr-o șansă nebănuită veți cunoaște pe cineva, poate la o petrecere, poate la o ieșire în oraș, la o plimbare, cu care să intrați în relație, cineva să fie fix aici lângă voi, fix într-un moment sincronizat perfect de către divinitate și să începeți o poveste nouă de iubire. Iar pentru alții dintre voi, persoanele la care vă gândiți voi s-ar putea să aibă această chemare înapoi sau, dacă a fost un trio amoros aici, să iasă din acel trio amoros, pentru că vor conștientiza sau pot conștientiza în această lună dezastrul pe care l-au provocat și să se întoarcă acasă la familie, de această dată să rămână și să se schimbe, să se maturizeze. Pot fi valabile aceste lucruri. Balanță, relație. Avem semne și sincronicități. Clar, cu atâta noroc aici, semnele și sincronicitățile sunt de partea voastră.
ceva ce foarte interesant. Numărul 22 în numerologie vorbește despre a construi o nouă lume, iar 28 este abundență, avere, imperiu. Și împreună avem 14 cu calm, în echilibru, și eu și tu, un parteneriat solid. Veți vedea niște semne în această direcție, iar pentru alții dintre voi, după cum spuneam, atenție la mașină. Mașină, automobile, transporturi, familie, copii, trecutul, strămoșii și originea mea. Foarte mulți dintre voi veți lua în această lună decizii care implică familia. Fie să vă mutați în altă țară, fie vă vin idei să vă mutați în altă țară sau faceți drumuri pentru a vă ajuta copiii, nepoții, familia, sau pentru a vă vedea cu cineva, să înceapă așa ca o joacă de copii, pentru ca mai apoi să deveniți un cuplu stabil, o familie. Foarte bună energia. La nivel material avem 5 de spade, 4 de cupe și 10 de cupe. Unii dintre voi v-ați săturat de ceea ce faceți și vreți ceva nou și veți putea face ceva nou cu energia lunii noi din Scorpion, dar trebuie să vă liniștiți și să vă odihniți. 5 de spade este un conflict interior, dar mental. Epuizare, stres și nu văd limpede următorul drum. Și nu am chef de nimic, nu am bucurie în viață. Iar 10 de cupe spune, fii atent că trece viața pe lângă tine și s-ar putea tu să fii în dezechilibru. 10 de cupe este cartea peștilor, unde Saturn acum își reia mersul direct în casa rutinei voastre, în zona serviciului. Cât timp petreci la serviciu? Ai tendința de a face mai mult, ai tendința de a spune da atunci când trebuie să spui nu. Când spunem da și nu spunem nu, intrăm într-o sferă a sacrificiului, facem mai multe decât ar trebui să facem sau mai mult decât ar trebui să facem și ne neglijăm pe noi înșine. Pentru alții dintre voi încheiați niște chestiuni legale. Iese soarele pe strada voastră cu bucurie, cu noroc. Aveți un câștig aici. Ia uite, 10 de monede, vedeți? Unii dintre voi aplanați un conflict cu familia sau aveți un câștig de cauză aici, un proces, ceva legal cu familia, ceva la notariat, o donație cu familia, iar pentru alții dintre voi vă găsiți serviciu. Puteți să vă mutați din oraș, din țară pentru a începe o nouă viață. Mai departe, am fost întreruptă, atenție la întreruperi. Să fiți concentrați, pentru că în zona aceasta financiară aveți luna nouă din Scorpion care spune strict la țintă, în timp ce peștii acolo în casa 6-a sunt destul de confuzi, de să fie ce-o fi. Deci fiți atenți că sunteți așa într-o lună a extremelor. Și avem împărăteasa, abundență, vedeți? Abundență, numărul 28. Ceva foarte bun, bine către bine aici. Devin antreprenor sau este timpul să pun bazele unei noi afaceri pentru un viitor mai bun, să încep ceva ce îmi doresc de foarte mult timp. O rescriere aici în zona financiară, un câștig, un nou serviciu. Niște daune vi se achită. Iar în zona emoțională, ce cărți bune! 3 de monede, 6 de monede și 9 de cupe. Aici aveți ceva pe suflet, o dorință, sau vă puneți niște întrebări voi, cum ar fi dacă aș începe acum asta? Păi ar fi bine, pentru că este o situație de echilibru. Această lună vă favorizează energetic să duceți la bun sfârșit ideile, planurile, gândurile pe care le aveți, să le concretizați și să le materializați. O dorință vi se îndeplinește. În zona financiară, după cum spuneam, veți fi asigurați. Veți rezolva niște chestiuni foarte importante. În zona emoțională puteți intra într-un parteneriat de această dată stabil, care s-ar putea să nu vă încânte la maxim, dar să știți că este ceea ce trebuie pentru unii dintre voi, pentru că tocmai atunci când este echilibru și nu simțim așa că avem nevoie să sărim în sus pentru cineva anume, atunci ies lucrurile bune, pentru că stăm în echilibru, pentru că suntem aliniați. La nivel de sănătate aici aveți nevoie de mai multă odihnă, aveți nevoie să puneți foarte bine în balanță serviciul și viața personală, să curățați un pic această zonă. Iar pentru alții dintre voi să nu vă
aruncați în escapism. După ce vin de la serviciu acasă să mă bucur de viață, aici poate însemna alcool, pești înseamnă și alcool, dependențe, atenție la acest lucru. Să nu picați în micile plăceri ale vieții și ulterior să regretați. Avem cavalerul de spade, vedeți, sunteți mereu pe grabă, dar pe de altă parte aici, unora dintre voi vă va fi de foarte bun augur insistența cuiva. Insistența cuiva de a vă scoate din casă, insistența cuiva de a dori să vină să vă vadă sau de a vă pune pe voi pe drum să mergeți să-i vedeți. Va fi o lună a comunicării și este o comunicare așa cum vă doriți. Parcă v-ați fi găsit jumătatea sau omul care să vă poată conține la nivel energetic. 2 de monede. Asta nu înseamnă că va fi neapărat ușor, pentru că veți avea de cântărit niște lucruri importante. În considerare foarte serios această discuție cu cineva anume din viața voastră și a apărut din nou împărăteasa. Ceva nou se naște aici și la nivel financiar, dar și la nivel de casă întâi. Uite, am întâlnit un om care mă apreciază sau în sfârșit sunt văzut, dar ce fac acum cu această energie? Pentru că mi-e necunoscută, nu știu cum să acționez. Pentru alții dintre voi, zona financiară vă va bucura foarte tare. Și avem lumea. Da, închideți un ciclu puternic karmic voi în această lună și voi și mulți alții, pentru că Scorpionul tinde să facă acest lucru. Numărul 21. Să am curaj să încep ceva nou, să am curaj să încep afacerea, să am curaj să-mi caut altceva de lucru, să am curaj să cer mărirea de salariu, să am curaj să mă întâlnesc cu omul ăsta, să dau o șansă. Și aceasta va fi întrebarea. Să fac un pas înainte sau să-mi văd de viața mea? Pentru că lucrurile par favorabile. Va ține strict de alegerea voastră, pentru că puteți avea parte de ceva foarte bun aici. Dar decizia va aparține. Să vedem și talismanele. Avem serotonina, fericire, bucurie. Uite, ceva ce vă încălzește, ce vă încântă auzul, vă bucură. Este o lună cu bucurie pentru voi, vedeți? Sunteți pe aceeași vibrație cu cineva, vă asemănați foarte mult, aveți aceleași idei, lucrurile cresc. Uite, un început care vă bucură. Și vă puneți pe drumuri. Vizite, vă vizitați. Este ceva care crește frumos, care crește organic. Pentru alții dintre voi faceți drumuri pentru sănătate și este bine să le faceți pentru că preveniți ceva. Alții dintre voi vedeți cu judecata aici, într-o instanță aveți un răspuns bun. Am nevoie să dorm. Aveți nevoie de odihnă, aveți nevoie să vă calmați mintea. Alții dintre voi faceți niște calcule, aveți un plan în minte pentru această iarnă și veți avea ajutor. Uite, pentru imobil, pentru credite legate de imobiliare, vreți să vă luați o nouă casă, poate aici, în zona aceasta a familiei, să vă mutați în străinătate cu ai voștri copii, cu familia. Veți avea semne, veți înțelege pe parcursul lunii ce este bine să faceți. Alții dintre voi trebuie să acceptați că ceva din trecutul vostru s-a închis pentru a porni la un nou drum. Iar unii dintre voi aici veți dori să faceți o vizită într-o zonă montană sau sunt dealuri, dar aici este iubire. Fie vă place la munte, fie cineva vă surprinde, vă pune în fața unui fapt împlinit cu o excursie, fie în sfârșit acceptați că cineva chiar vă place. Pe voi și voi pe ei. Aici avem diavolul. Este o atracție puternică sexuală între voi sau este momentul să vă deschideți o afacere, să vă înființați o entitate juridică, pentru că diavolul înseamnă managerul firmei, CEO-ul. Avem rinichii, atenție la răceli, iar pentru alții dintre voi la tristețe, purtați în brațe o tristețe veche pe care trebuie să o lăsați să plece, să vă îndulciți un pic viața, să vă faceți viața mai frumoasă. Unii dintre voi țineți cu mâinile de ceva vechi, dar nu vă ajută.
Vedeți, vă îmbolnăvește gândul la ceva vechi. Este momentul să eliminați aceste lucruri. Pentru alții dintre voi, o petrecere la care puteți merge, la care puteți fi invitați, ăsta este un tort de nuntă. Vă aranjați, primiți o invitație în oraș, la o petrecere, la restaurant, care va fi foarte interesantă, dar va fi fix decizia voastră ce faceți acolo. Este ceva care poate crește foarte frumos, care vă poate fi de foarte bun augur. Unii dintre voi aici veți fi surprinși de o călătorie sau vreți să faceți o călătorie. Este importantă această călătorie pentru voi. Din nou, această idee de instituție, vedeți? S-ar putea, unii dintre voi să cunoașteți un om care are de toate, voi aveți de toate, nu mai aveți griji, angajamente cu terțe persoane din viața voastră și să fie exact ceea ce trebuie. Norocul, vedeți? Norocul chior, norocul bun. Voi sunteți muncitori, oamenii aceștia sunt muncitori și împreună vă uitați către o viață bună și ușoară. Sunteți un pic tensionați, unii dintre voi, din pricina transportului, din pricina drumurilor, sau poate nu prea vă convine că nu sunteți din aceeași localitate, din același oraș, din aceeași țară, sau atenție la mașină, ați avut niște supărări cu mașina. Aici aveți noroc. Aveți în față o perioadă a sărbătorilor de iarnă foarte bună, soarele, foarte mult optimism, fluturele, se schimbă o situație, puteți petrece sărbătorile alături de cineva nou sau alături de cineva drag. Iar aici avem împăratul. Împăratul, voi vă preluați controlul asupra vieții voastre. La nivel de afacere aici veți avea o reușită, se întâmplă ceva de bine, mai ales dacă sunteți antreprenori, împăratul și împărăteasa, vă găsiți un partener care să vă ajute, un mentor cu care să porniți la drum acum sau este momentul cumva să vă extindeți peste granița țării în care locuiți. Sau să faceți niște contracte cu o firmă care nu este din aceeași țară cu voi. Eu vă doresc tuturor să aveți o lună minunată, plină de realizări, să fiți iubiți și sănătoși și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!